Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului, personal, profesional, care-i surpriza? Să vedem. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem ce trebuie să știți. Să începem cu planul personal. Bun, 8 de spade, 5 de monede. E un stres, e un blocaj aici legat de bani. Da? Legat de bani, parcă cineva nu-i deschis la o schimbare, parcă ceva nu merge, se blochează, ceva nu funcționează. Mai văd și pe cineva care se simte așa abandonat, lăsat deoparte. E ca o obsesie aici, a unei persoane. E cineva care se simte cumva blocat dintr-un anumit punct de vedere. Hai să vedem personal. Uite, avem pajul de cupe. Pajul ăsta de cupe înseamnă o legătură cu o persoană mai sensibilă, poate să reprezinte și o nouă persoană care a intrat în viața ta sau poate o speranță pe care o ai tu în legătură cu dragostea, în legătură cu partea aceasta privată. Văd niște vești bune care pot apărea în viitorul apropiat. Sunt vești care pe tine personal te pot ajuta extraordinar de mult. Și ce mai văd aici este o legătură cu un copil. 4 de cupe. Deci, uite, e un moment așa de relaxare, de liniște. 4 de cupe poate să mai însemne și o persoană care nu este deschisă în fața schimbărilor. Da? Poate să reprezinte aici un moment în care, nu știu, ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Este ca o stare așa de indispoziție, aș zice eu. Da? Dar nu văd neapărat ceva concret. Hai să vedem despre ce e vorba. Pajul de cupe. Uite, niște secrete aici pe care cineva le ține. Sau poate este un moment de dorință așa ca să stai singur sau singură. Văd pe cineva care a evitat comunicarea sau care evită comunicarea. 8 de monede. Da? E ca și cum lucrezi la ceva pentru sufletul tău, studiezi ceva. Faci ceva important. Poate este o persoană foarte sufletistă, foarte apropiată de tine. Roata destinului. Deci aici poate să fie o veste pe care o afli, da? Și care te ajută pe tine foarte mult. Da? Uite, văd o întâlnire cu cineva, o bucurie, o victorie, cineva care îți vine în casă, cineva care îți dă o veste. Dar e starea aceasta de oarecare indispoziție și nu e neapărat nevoie să se întâmple ceva fizic. Parcă e ca o stare de plictiseală, văd aici. Da? Puterea, o legătură cu zodia leu. Uite, poate să fie o întâlnire pasională, da? Sau poate să fie un moment în care poate ar fi bine să stai singur, să te relaxezi, să meditezi la puterea ta interioară, la cine ești tu, pentru că altfel văd aici puțin niște tensiuni care pot apărea. Da? Bun, hai să vedem în continuare financiar. Avem nebunul. Bun, e o nebunie totală aici din punct de vedere financiar sau la muncă. Ceva nu este clar, ceva nu este foarte bine definit. Văd aici o noutate care a apărut, poate o nouă regulă, poate o nouă problemă. Nebunul aici poate să însemne și o reacție total neașteptată a cuiva, dar și un oarecare haos care se petrece. Ce urmează? 7 de cupe. Multe oportunități pe care le ai. Poate o bucurie mare care apare. Este și un moment în care poate îți faci niște iluzii. Să vedem nebunul.
Soarele și cu împăratul. Ia uite aici, nu știu, e ceva important legat de o instituție, legat de o entitate. Pentru unii mai văd o legătură cu zodia leu, zodia berbec, da? Este o persoană aici sau... Da, este o persoană, știu, e șeful sau e cineva important care acționează cumva, care e foarte energic sau energică. Mai văd și un moment în care poți să ai parte de o bucurie extraordinar de mare legată de un bărbat, da? E ca un haos aici, e ca o reacție ciudată. Hai să vedem în continuare. Bun. Văd în viitorul apropiat un oarecare blocaj, da? E ceva vechi, da? Cineva care așteaptă un răspuns, cineva care așteaptă niște bani, așteaptă o rezolvare. Cavalerul de spade. Poate să apară ca un fel de ceartă, de discuție în contradictoriu. Pentru unii e ca și cum se combină dragostea cu munca. Da? Dar e ca și cum ai de luat o decizie în viitorul apropiat aici. Da? Și cumva trebuie să-ți vezi prioritățile. Pentru că, uite, văd că un vis poate să devină realitate, dar cumva este nevoie, repet, să-ți vezi prioritățile, să vezi ce e important mai mult în povestea asta. Poate să urmeze o zi sau o perioadă puțin haotică, aglomerată și are legătură cu situația aceasta. Uite, credința te-ar putea ajuta sau sfaturile unei persoane care a mai trecut prin asta. Poate să fie o persoană specialistă pe domeniul ăsta. Da? Hai să vedem surpriza. Surpriza 4 de spade. Surpriza e liniște și pace. Surpriza vine cu un moment de răsfăț, un moment în care te relaxezi, te simți bine. Și cavalerul de bâte. Surpriza e, uite, că e cineva care vine către tine să vă relaxați, să vă simțiți bine împreună, să petreceți timpul. Poate surpriza vine și legată de o vacanță sau legată de ceva important. Un moment de relaxare, de liniște. Hai să vedem. 4 de spade. Moartea. O legătură cu zodia Scorpion. Nu știu, se termină pauza, da? Deci dacă ești în pauză de la ceva, e posibil să reiei activitatea sau să reiei relația, nu știu. Dacă vrei să te îndrăgostești, uite, poți să te îndrăgostești aici, uite. Cavalerul de monede, 7 de bâte. E cineva care, uite, vine către tine cu un cadou, cu un dar, cu niște cumpărături, cu ceva simbolic, nu știu. Dar o să te surprindă foarte mult persoana asta. Multe cărți, un cavaler de bâte, e o persoană curioasă, căreia îi place să petreacă, este o persoană puțin posesivă. Ce vrea cavalerul ăsta de bâte? 9 de cupe, uite, vrea să se bucure alături de tine, vrea să se bucure de prezența ta. Da? Aici văd o bucurie, o împlinire, o mulțumire. Parcă e un mesaj așa pe care îl primești pe neașteptate sau o veste care apare atunci când te aștepți mai puțin. Mai avem regele de bâte, o legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Uite, poate să fie o persoană carismatică, cineva căruia îi place să iubească, îi place să trăiască din plin, cineva căruia îi place să negocieze, da? Deci poate să fie o astfel de persoană. Și poate ieșiți undeva să mâncați, ieșiți undeva, faceți ceva împreună. Este o persoană cu care acum tu nu comunici sau poate e o lipsă de comunicare. Și te gândești să-i scrii, să nu-i scrii și omul ăsta se gândește să vină către tine, să nu vină către tine.
Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Văd o decepție aici, cineva care e cam dezamăgit, da? Cineva care a purtat o mască falsă. Și uite, îngerii zic că să fii atent la steagurile roșii, la acele informații care apar către tine și la care trebuie să fii atent. Să rămâi optimist, să oferi acestei relații o șansă, ți se zice, și să-ți menții mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche, și că poate să fie diferit de așteptările tale. Da? Ia să mai vedem o carte. Poate e cineva care te-a dezamăgit, se întoarce la tine sau te întorci tu la persoana aia. E o persoană care are gânduri de căsătorie sau o persoană care a mai fost implicată într-o relație serioasă. Hai să vedem acest oracol, ce zice pentru tine. Multe mesaje și care simt eu că țin de partea privată, de inima ta. Provocări, toate sufletele care au o conexiune puternică trec prin provocări. Onoare, onorează persoana iubită și vei vedea că relația ta devine mai puternică. Deci cumva trebuie să-ți apreciezi partenerul în momentele dificile, să vă înțelegeți unul pe celălalt și avem emoții, da? Să te uiți cu adevărat la ceea ce simți tu. Unii puteți să aflați de un cuplu din jurul vostru care trece printr-o astfel de perioadă sau aici poate să fie o atracție, da? Între tine și o persoană care poate e la un nivel înalt. Uite, atracție, exact ce ziceam. Atracție, da? Acesta este mesajul. Hai să vedem și ce zice tarotul meu cu toată chestia asta. Foarte interesant. Deci cineva vine și te scoate din starea de plictiseală. Avem aici o femeie matură, asumată, cineva care este de la drum lung sau o persoană care face drumuri lungi. Poate e o persoană străină cu un noroc mare pentru tine și cu o companie plăcută. Deci aici poți să ai o discuție cu cineva, o discuție interesantă. În legătură cu o persoană care are niște piedici, da? E cineva care vrea să te revadă, mai văd aici, dar doar că are niște piedici sau își pune el sau ea niște piedici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și nu uita că dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.